Ce faci, mă? Cât e ceasul? Bună dimineața și ție. Neața. Ia. Oh. Ah. Uai, cât e ceasul. Doamne. Voi ce faceți, mă? Unde plecați la ora asta? Ha? Nu vreți să mâncăm și noi ceva înainte? Mergem la Paul. Ne-a rugat să trecem pe la el. Vezi că tu azi te ocupi de ținuntele de colonie. Sper că n-ai uitat. Ținutele. Băi, nu spune că ai uitat. Ba da, doar că trebuia să... uiți, mai promis! N-are cine să le facă. Da, m-am glumit, ești nebun la cap. Cum era să uit așa ceva? Auzi, dar am și eu o întrebare. Eu sunt cavaler de onoare, nu? Adică nu v-ați răzgândit. Nu. Și o domnișoară ceva? Măi! Andreea. Da? Andreea. E sigură? Foarte sigură. Andreea s-a schimbat foarte mult. Poftim. Ai și domnișoară de onoare. Felicitări, domnule, să fie într-un ceas bun. Da, nu știu ce să zic. Ok. Hai, de la mergem? Hai. Auzi, Ilie? Da. Ție... De ce ți-e cel mai dor așa? Mie? Păi n-am zis Ilie? Mie mi-e dor de copilărie. De copilărie mi-e cel mai dor. Nu era așa de bine. Eram mic, n-aveam nicio grijă. Bine, aveam grijă, de fapt, aveau ai mei, mama și tată. Dar nu aveam decât o singură grijă, să mă joc, atât. Și mie tot de copilărie mi-e cel mai dor. Vorba ta, n-aveam nicio grijă, mă jucam. Nu-mi stătea gândul la alte... Dar bine, că mi-a fost și greu. Eram săracă, aveam pe lângă mine numai copii care râdea de mine că sunt urâtă și neagră. Așa sunt copii, dar nu fac din răutate. Da, poate, dar pe mine mă durea oricum, îți dai seama. Uite, vezi, de partea asta din copilărie nu mi-e dor deloc. Așa, Andreea? Mm. Iertați-mă că vă întreb. De ce sunteți așa de rea? Dacă știți cum e să se poarte cineva rău cu dumneavoastră, de ce sunteți așa de rea? Păi, cum să mă apăr, Ilie? Că dacă mă dădea mama la vreun sport, ceva, învățam și să dau cu pumnul, nu? Dar așa, dacă nu știu, dau și eu din cea mai bună. Din gură, ca am o meliță. Da, dar răutatea... Dar eu nu sunt rea, Ilie. Eu sunt a dracu, da? E diferență. Semăn cu cine știu eu că semăn. Hai, gata cu vorbăria, să mai știu ce-mi zic. Rodica, ce faci acolo? Unde? Păi vreau să aprind niște tămâie, doamna Mona. De ce? Păi să alungăm toate spiritele astea rele, toate nălucile astea, că au venit și la vecini. De când am mai fost preotul aici în casă să fac o sfeștania? Da, eu știu. Adică de când m-am mutat, eu n-am văzut niciunul. Ați văzut? Păi de asta trebuie să curățăm tot spațiul ăsta, să fie numai energie bună, să plece toate spiritele de aici. Și să vedeți ce bine o să se întâmple după aia. Numai lucruri bune o să se întâmple. Haide să aprindem. Da, hai, mai bine ia ăștia. Sunt banii tăi pentru toată luna. Te rog frumos să nu devină o obișnuință că eu nu dau bani în avans, da? Vă mulțumesc tare mult, nu mai aveam niciun ban. Și ai grijă să nu afum pe soacră mea, că nu o să o îmbălsămăm. Apropo de îmbălsămare, a fost domnul doctor ieri aici la doamna Marta și a zis că trebuie să meargă la spital să facă nu știu ce teste. Ok, o să-i spun lui Paul. Și mai am o rugăminte. Aș mai avea nevoie de niște bani, dar nu pentru mine, pentru doamna Marta. Eu trebuie să mă duc la farmacie să iau o cremă ca să o masez. O altă cremă, că dacă nu o masez, se înțepenește. Păi ia de acolo din plic și îți dau înapoi, da? Hai, că te descurci tu.
Mai stai mult înăuntru? E frig. Nu pot să mă concentrez. Măcar tu stai înăuntru. Eu nu înțeleg dacă tot au făcut o toaletă afară, de ce n-au făcut două? Poate n-am avut autorizație. De la cine? Crezi că se răzvârteau găinile că le ia din spațiu locativ? Pute, frate, pute, e groaznic. Îmi vine să mă dau cu o tonă de dezinfectant. Bine, așteaptă-mă și tu pe mine acum. Pe bune? Mă taie de mor. Ăsta-i semn. Ăsta-i semn de la îl de sus. Nu degeaba mi s-a arătat Ana Maria în vis. E semn, mitule, e semn de la Michi, de la butimănul, de la crâșmă. Alcoolul din capul tău. Asta e. Că pe tine te vizitează morții, că e pustiu acolo așa în cap. Vii, nu vine, că se plictisește, mitule. Tu râzi, femeie, dar eu îmi pierd mințele. Doamne, tu ai, Doamne, o iau razna. Și asta se datorează de la moartea lui bietul Traian. Hai, taci din gură, taci că m-a apucat cu ceva și... Dar nu vreau să tac. Nu tac. Înseamnă că s-a întâlnit fisa Ana Maria pe lumea ailaltă cu bietul om Traian. Așa că ei se întâlnește acolo așa, ca pe bulevard. Hai. Și Traian mi-a spus că l-am îngropat ca un câine, fără lumânare, fără... Și i-au venit acum să ne tragă de ureche. Mitule, lasă acolo așa, nu te bagi tu la ei în conversație, da? Tu ai aceeași conversație cu nuțica. Fericiți, liniștiți. Cum vin nălușile peste noi și noi ce să stăm liniștiți, fericiți? Mai bine am murit și să ne plimbăm, uite așa, prin iad, că acolo merităm noi, în smolă. Și dracii să ne învârte, uite așa, cu furșile lor, prin cazanul plin cu smolă. Stai, nu țâcă acolo, mitule, stai, nu ieși, uite așa. Eu mai taci din gură, ce mi cheamă aceea? Că tocmai am dat cu tămâie pe aceea. Ia uite, ce, nu mai ai răbdare? Vrei să mor mai repede? Păi de ce nu zici? Zi, Ionuț, se rezolvă, bre. Ionuța se relege, te aranjez. Hai, bre, lasă. Ia, omoară-mă. Omoară-mă, nu ți cu mâna ta. Hai, nu mă pune. omoară-mă. Bre, nu mă crezi în stare. Păi eu nu știu că tu ai sărit pentru mine și în urma trenului. Da. Hai, Ietule, tu de ce frumușet ești? Bre, lasă-mă că mă doare capul azi. Dă-și tot, fiica. Hai, mă, Lauriciule! Dai și mie o îmbrățișare? Mai părăsi și acum vrei să mă iei în brațe? Nu te-am părăsit. De unde spui că te-am părăsit? De unde și până unde? M-am dus până acasă să rezolv niște treburi. Pe bune, nu vrei să te aduc și pe motocicleta înapoi? Lasă vrăjelile, că știu eu de ce ai mers acolo. De ce am mers acolo? Oare? Cioc, cioc, cioc. Niciun cioc-cioc. Cioc, cioc, cioc. Degeaba. Dorin. Da. E numai vina ta. De ce? Pentru că tu ai adus-o aici. Și acum nu mai vrea să vină acasă. Vrea să rămână aici, să doarmă cu cocina asta de porci. Ia vezi. Nu, stai, Laura, te rog. Delia, vezi cum vorbești. Pe bune? Pe bune, da. Tu chiar nu-ți dai seama ce se întâmplă. Fata ta rămâne aici să doarmă cu toate ligioanele astea. Nu, Laura, stai, mai puțin. N-am aer, am nevoie de aer. N-am aer. Am nevoie de aer. Ești afară, ai aer, e aer curat. Hai că e bine.
Domnișoara Andronic, intervenim. Cu că am deranjăm noi cu campania noastră. Mă rog, ce faci? Foarte bine. Am început ziua cam greu, dar am așteptări mari. Așteptări mari? Asta sună periculos. Are o ciocolată. Am luat 2 de la automat, pentru că nu aveam mărunt. Mi-ar plăcea să pot să te refuz, dar... nu poți. Mersi. Iartă-mă o secundă, trebuie să rezolv ceva. Ok. Vin și eu. Să știi că se cam vede. Ce anume? Că pleci pe Adela. Păi și ce, nu am voie? E un om bun. Lucian, știi ce vreau să zic? Hai mă, tu ai nebunit, cum să te gândești la așa ceva? Dacă asta e impresia pe care o lași, și să știi că nu numai mie. Un mic detaliu, poate n-ai aflat, dar se mărită în curând. De parcă asta a fost vreodată o problemă pentru mine. Eu ți-am zis să ai grijă, atât. Auzi? Dar... nu tu ești cumva geloasă? Hai, că ai o părere prea bună despre tine. Te rog, închidem ușa pe partea cealaltă. Mersi. Ok. Hai, salut. Salut. Nu te rețin mult. Vreau să vorbim despre Valentin Dincă. Vreau să-i fiu avocat. Victimă și avocat. Interesant. Până la urmă, omul a vrut doar să-și facă dreptate. Lui și familiei. Vezi tu că nu e chiar așa. Hai mă, gândește-te. Unchiul său e dispărut. Verișoara sa e moartă. Și totul pornește de la Andronici. Și tu care te-ai aruncat ca Bruce Willis în fața pistolului. Auzi? Dar dacă îi schimb tu încadrare? Eu o să declar că pistolul s-a descărcat accidental și o scăpăm pe om. Am nevoie de el. De ce? Pentru că el e singurul care ar putea afla ce s-a întâmplat cu Traian Dincă. Ca să nu mai zic că avem un dușman comun. Paul Andronic. Știi că suntem 3 acum. Ție ce ți-a făcut? Bă, nu-mi place cum s-a purtat cu Gia. Și, sincer să fiu cu tine, eu chiar țin la fata asta. Arăt bine azi, nu? Și tu. Chiar voiam să-ți spun că ești frumoasă. Ești foarte frumoasă. Mulțumesc, dar nu trebuie să... Nu, pe bune. Serios, chiar ești. Mă rog, am niște emoții, nu știu de ce. Auzi? Eu și cu Mihai ne gândeam ca tu să fii martor și domnișoară de onoare la cununia noastră. Mamă. Și cavalerul de onoare? Călin. Oh, nu, chelaristul ăla nu e deloc genul meu să mor. Auzi? Dar de ce nu-i zici lui Lucian? Că e un bărbat așa, cool, mișto? Luci, ai auzit ce am zis? Ai auzit ce... Suntem gata? Da. Bun. Merge camera? Ba, da. Stai. Suntem în rec? Da. Bun. Bună seara! Voi sări rapid peste introducere pentru că e suficient să spun că o avem astăzi în platou chiar pe Andreea Andronic. Bună, Andreea! Și îți mulțumim că ai acceptat să faci parte din campania noastră Citește o carte. Bună, Lucian. Sincer, mă așteptam la o introducere așa mai drăguță, mai copleșitoare. Nu, glumesc. Ești minunat, Lucian, ești minunat. Mulțumesc, Andreea. Și tu. Spune-ne, Andreea, care a fost ultima carte pe care ai citit-o? Sunt sigur că telespectatorii noștri sunt foarte curioși să afle.
Ultima carte pe care am citit-o. Da, mai arată așa un pic pe repede înainte. Ultima carte pe care am citit-o, trebuie să mă gândesc puțin, pentru că am citit foarte multe, să-mi aduc aminte. Ultima pe care să o fi și terminat, nu? Sigur. Da. Grey. Umbrele lui Grey. 50 de umbre ale lui Așa, Grey. da, mă rog, dacă vrei tu să spui pe toată denumirea, da. Da, e o carte foarte bună, adică pe mine m-a impresionat, e cu atmosfera așa, cu romantism, e foarte bună, da. Mă rog, e o carte pentru adulți. Știi ce vreau să zic? Da, băi, e o carte pentru adulți, sunt preferatele mele, că doar nu citesc cărți pentru copii. Dar ce faci, mă, tăluța aceea? Uite, îmi desenez rochia de mireasă. Mi-am cumpărat material și vreau să mi-o fac eu. Cred că e mai special așa. Dar ce mai da banii pe materiale? N-avea magia, perdele, îți cuprinde. E? Ia să văd. Oleu, dar tu cu asta vrei să te duci la sfat? A? Păi, dar ce are? Păi, fetică, ne râde curcile, ne râde lumea. Toate vrei să le faci anapoda. Îmi pare rău să te dezamăgesc, dar eu n-am nevoie de altceva. O ceremonie simplă cu câțiva oameni dragi e tot ce-mi doresc. E bine, fetică, tu nu te gândești la alții. Da, tu numai la tine te gândești. Corect. Păi da, mamă, că vreau să fac ce vreau eu. Că eu m-am mărit. Dar tu nu poți să te abții nici măcar înainte de cununia mea? Crezi că eu sunt de piatră? Că pe mine nu mă doare când mă jignești? Tu ești victimă. Am moașta pe gheață și cu măta în brațe, dar te țiu eu mintea deloc. Nu mă mai satur să te privesc. Stai puțin, că nu înțeleg. Să mă salvezi de ce? Când am citit în ziarele din România că Paul Andronic te-a luat să locuiești cu el, am simțit că nebunesc. Păi de ce? Că e tata, nu? Adică ar trebui să te bucuri că ne-am regăsit. Mie Paul Andronic mi-a distrus viața. Nu s-a luptat pentru mine, pentru noi, pentru dragostea noastră. E un om egoist care nu trăiește decât pentru el și pentru averea lui. Am venit să te salvezi de el și de familia lui blestemată. Hai cu mine în Germania. Avem atâtea lucruri de trăit împreună. Atâta mari de vreme de recuperat. Băi, v-am dat mesaj să rămâneți pentru că vreau să vorbesc ceva important cu voi. Bună dimineața și ție. Neața. Hai, ia și mănâncă ceva. Ce uite de la mine? Nu mi-e foame. Mihai, e o chestiune foarte importantă. E ceva ce s-ar putea să-ți schimbe viața în totalitate. Deci ce, vreți să plec, să discutați? Nu mai stai aici. Zi.
Copilul cu care era mama ta însărcinată trăiește. Adică tu ai un frate sau o soră pe undeva? Un frate. Mihai, ai un frate. Mi-a povestit Nea Gheorghe aseară tot. Mama ta nu a murit imediat, așa cum ai crezut. Medicii au încercat să o salveze, dar nu au putut decât să salveze copilul. Și mie de ce nu mi-a spus nimic? Nu știu, crede-mă, nici eu nu înțeleg de ce există atâtea secrete. Păi fratele meu trăiește. Da. Călin, jurăm că e adevărat. Bro, jur, așa mi-a zis Nea Gheorghe. Dar unde? Cum? Nu știe nici el mai mult. Dar îți promit că eu o să te ajut să-l găsești, da? Îl căutăm și îl găsim. Trebuie să-l găsesc. Băi, stați așa. Stați un pic. Știu că e dureros să că și eu sunt tot orfan. Tot de la orfelinat vin. Înțeleg ce înseamnă ca cineva să zică că acolo undeva ai pe cineva. Că ai și tu familie. Că nu ești singur pe lumea asta. Da, știu cât de mult o iubești pe Adela. Mai avem câteva zile până anul, dar hai să ne concentrăm pe asta. Ce ziceți? Iartă-mă, Helu, dar cred că e prima oară când tu ai un moment din asta așa de profunzime. Nu? Da, să știm. A fost foarte profund, domnul Flovin. Băi, ce-i drept e că voi m-ați salvat de pe stradă și aș face orice pentru voi. O să vă ajut și eu să găsiți fratele. Hai mai întâi nunta. Sau ți-e frică? Flopi are dreptate. Bro, uite, vezi, o să te ajutăm și o să-ți găsești fratele. Dar acum trebuie să te concentrezi pe nuntă. Da. Nu cred că îți dorești să o pierzi pe Adela. Da. Zilele astea trebuie să fie doar despre Adela. Mă duc la primărie. Ăștia iar au încurcat data. Iar ne sincronizăm. Băi, am o idee. Ce idee? Mi-a venit acum. Zi. Ce-ar fi să facem nunta la voi pe ponton? Sau în curte, dar am văzut eu un film bun. Baloane, flori. Domnule Flopi, ești foarte deștept azi. Păi, hai să o facem ca în filme. Da? Dar știi că trebuie să muncim, nu? Băi, eu am tot timpul din lume. Da. Eram convins. Mă bazez pe voi, da? Da, bro. Așa facem. Hai. Bună. Da. Ce faci cu mlățele? Da, am auzit că o să fii domnișoară de onoare. Și? Ce? Nu ai încredere că o să mă port bine sau ce? Nu, n-am. Dar se pare că Adela are încredere absolută în tine. Te rog, eu nu dezamăgi. Stai, mă, liniștit. Ți-am spus că în privința mea nu trebuie să vă mai faceți griji. Bună! Hei! Ce cauți aici? M-a chemat Paul. Și pe tine? Da. Să vedem ce vrea. O să te ajut. Mi-a fost dor de tine. Și? Ai emoții? Hai. Andreea, Paul ne-a chemat doar pe noi doi. Ok. Oricum aveam altă treabă. Mă bucur că ați venit. Uite, vreau să vă dau cadou de nuntă. De ce să plec eu? De ce să mă dau eu învinsă? Ea e intrusa. Eu trebuia să fiu în locul ei.
5% din firmă. Nu protestezi, e prea târziu, faptul e deja consumat. Mai ai voie să refuzi, e un cadou. Și asta pentru doamna, domnișoara, încă. Nu pot să accept. De ce? Ai alergie la perle? Cum să nu accepti? Ești ca fata mea, nu? Mulțumesc. Nu știu ce am făcut să merit toate astea, dar mulțumesc pentru tot. Păi n-ai făcut nimic. Ești tu, pur și simplu, așa cum ești tu. Ești frumoasă, ești deșteaptă, ești modestă, ceea ce mie mi se pare cel mai important. Da? Și nu sunt mulți oameni ca tine. Și aș fi fost foarte mândru să fii fata mea. Serios. Bun. Mai am o rugăminte, să mă faceți bunic. Ați înțeles? Eu zic să mai așteptăm un pic. E cam de vreme. Nu, stai, nu mă bag. E doar o propunere. Am înțeles. Când vreți voi. Mulțumim. Hug. Family hug, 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 hug. If this girl beside of you was having a crush on you, and I don't know always on my mind, and I don't know I keep thinking of you tonight, and I don't know you always on my mind, and I'll be so glad if you called me tonight. Păcat că nu te poți ridica, Marta. Ca să crep din nou. De ciudă. În curând o să se afle tot adevărul. Și tu nu o să mai poți face nimic ca să-l acoperi. Sper din tot sufletul să mă auzi, ca să plătești pentru toți anii grei de pușcărie pe care i-a făcut copilul meu din cauza ta. Să plătești pentru că l-ai băgat în mormânt. Să auzi, să fierbi și să nu poți face nimic în timp ce în jurul tău totul se năruie. Ai ucis degeaba, Marta. Eu sunt ăla care a avut grijă ca lucrurile să fie așa. Copilul lui bărbatul cu Amalia trăiește. Da, da. Trăiește. A crescut în același orfelinat în care a crescut și Mihai. Când vor avea un copil, eu voi fi unchiul mai mare. Tu? Da. Bro, eu sunt în 94. Păi și eu tot în 94. 30 octombrie. 1 noiembrie. Sunt mai mare? Hai mă, sunt 2 zile, nu-i corect. Bro, sunt mai mare cu 2 zile. Las că vin. Mai discutăm. Ușor, așa. Stop, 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 vezi că mai e încă o treaptă. Mai puțin, mai puțin. Unde mă duci? Ai răbdare, mai e încă puțin. Ușor. Mai e mult? Nu mai mult, hai. Stop. Ai simțit-o? Ușor. Da. Încă un pas în față. Așa. Imediat ajungem. Încă o treaptă acum.
Mică, mică. Cu grijă. Sunt scânduri. Ușor. Mai e Vezi că te mult? țin. Nu mai e mult. Mai e un pic. Mai sunt trepte? Nu, gata cu treptele. Avem încă 2 pași. Gata. Acum poți să deschizi ochii. Wow, nu pot să cred. Băieții au fost cu ideea. Și eu care credeam că o să fie într-o încăpere rece de la primărie. Da, eu am fost de acord imediat cu ei. Vreau să fie între noi, dar să fie ceva deosebit. Nu doar niște semnături într-o primărie, nu? Și ofițerul de stare civilă e pe drum. Deci, e cea mai frumoasă nuntă. Nici nu credeam că o să fie atât de frumos. Și dacă vrei, putem să facem și o paranghelie a la doamna Nunții, dar altă dată. Acum vreau să fie doar despre noi. Păi mă duc în casă să-mi fac ultimele retușuri și vin. Sigur. Te aștept aici. Andreea! Ai venit. Mă bucur că ți-au spus băieții de surpriză. Îmi doresc foarte mult să fii domnișoara mea de onoare. Nu m-au anunțat băieții de nimic. Adela, îmi pare rău. Am încercat, dar nu pot. Trebuie să-ți deschid ochii. Poftim? Vreau să... Vreau să... Vreau să-ți arăt niște poze. Ce poze? Mine și Mihai. Dar cu Botoșia ce? Expertul ăsta anunți, ci că prevestesc copiii. Păi da, mă, așa se pune. O pereche albastră și una roz. Pentru băieței și pentru fetiță. Dar, sincer, nu aș vrea să fiu unchi de băiat. Acum. O spice și fată, e ok. Eu, sincer, speram că ai depășit momentul ăsta cu unchiul și ți-am spus că eu o să fiu unchi. Ei, ce naiba, mă, vă certați pe cine să fie unchiul unui copil care nu s-a născut? Pe cine se ceartă, a? Cine se ceartă? Că nu s-a certat nimeni. Hai, dați mână. Dați mână. Pace? Pace. Așa. Dar ce face Adela de tot întârzie? Frate, mai lasă și tu în pace, e mireasă, ce vrei? Se aranjează. Nu cred. Nu... Că... Nu e adevărat. Nu e adevărat. Andreea, de ce îmi faci asta? De ce? Ce ți-am făcut?
Atena n-am avut încotro. Sunt însărcinată. E copilul lui Mihai. S-a întâmplat ceva? Trebuie să-ți dau o veste. Bună, sper. E bună? Da, eu așa zic. Acum depinde pe cine întrebi. Zi-mi mai pierde. Ce e? Sunt însărcinată. Serios. Sunt foarte